au apărut telefoanele mobile, toată lumea a întrebat, ok, ce a mai apărut la noua generație, dacă știu să facă clătite. E bine, nu știu încă să facă și clătite, dar telefoanele pot să facă curățenie. Pentru că de pe telefon o să-ți comanzi un aspirator robotic. Și dacă la capitolul telefoane mobile inovația pare că stă un pic pe loc, la roboți este o competiție acerbă. Tocmai de aceea mă bucur că ne tot vin în teste roboți și astăzi avem pe masă acest Roborock QRevo S, care se potrivește aproape perfect acolo între zona medie și zona premium la un preț foarte competitiv. Noi l-am testat înainte să ajungă în piață, dar mă aștept să vină bine de tot sub 700 de euro. Nu am încă prețurile finale, însă dacă urmărești piața cum o fac și eu, o să descoperi că cei mai buni roboți de pe piață sar bine de tot de 1000 de euro. Însă, ce avem aici, eu cred că poate să facă treaba oricărui robot de pe piață dacă ești în căutarea unui astfel de robot care să țină casa curată, fără praf și fără mizerie, chiar și 7 săptămâni după ce pe tine te-au furat extraterestrii. Pentru că 7 săptămâni este autonomia de funcționare a unui astfel de robot, care este dată în primul rând de faptul că are această stație de bază. Dar mai are și câteva chestii tehnice prin care o să trecem în minutele care urmează. Hai să începem! Cele mai importante 5 chestii pe care trebuie să le știi despre QRevo S sunt, în primul rând, faptul că are docul acesta de care ți-am zis, în care am 2 bazine de apă, o să ți le arăt imediat, faptul că are o putere mare de sucțiune, poate să tragă până la 7000 de pascali, însă între noi fie vorba, chestia se întâmplă doar pe puterea maximă și nu cred că o să o folosești prea des, însă are destulă rezervă de putere pentru toate programele și are destule, o să vorbim și despre asta, iar partea cea mai importantă este faptul că nu doar dă cu aspiratorul, ci că are și aceste mopuri rotative care se și ridică. Și aici este o chestie importantă. Mopurile astea sunt printre cele mai bune din piață, nu doar pentru că sunt ele rotunde și se învârt, ci pentru că se ridică până la 10 mm deasupra mochetei atunci când treci cu ele prin casă. O să-ți explic mai multe despre asta imediat. Mai e o aplicația de la Roborock, care are o grămadă de setări pentru oricine și aplicația este împărțită între toți roboții, tocmai de aceea multe funcții sunt suprapuse. Când vine vorba de navigația lui QRevo S, pentru a identifica obstacole, el se bazează pe acest sistem numit Reactive Tech, care practic folosește o chestie care se numește lumină structurată. Este un senzor mai puțin sofisticat și nu are nici niște lasere laterale, cum mai sunt pe nivelurile superioare, dar și mult mai scumpe. Lidarul lui însă își face bine treaba aici sus pentru a face maparea rapidă. O să-ți termină maparea în câteva zeci de minute, indiferent de mărimea apartamentului. Avem însă, de asemenea, un review în lucru cu acest Max-V. Max-V este versiunea de top a lui QRevo. Mare atenție că mai există un QRevo din generația anterioară. Tu va trebui să te uiți după Max-V dacă vrei ultimul model, care are câteva diferențe importante. La acest Reactive Tech, spre exemplu, o să vezi că are în față, eu văd 2 camere acolo, pe care o să le și testăm în acel video separat. Așadar, ăsta are camere, ăsta nu are, dar ăsta mai are ceva. Mai are și microfon și mai are și difuzor și din ce am observat noi, lidarul pare a fi un pic diferit. Nu sunt foarte multe specificații online, dar din testele pe care le-am mai văzut, și acesta face o mapare foarte bună, poate o idee puțin mai lentă pentru că combină informația de la mai mulți senzori, dar o să aibă mai multă precizie. O altă chestie foarte diferită între cele două este procentul de precizie al mopului. Și chestia asta ar trebui să justifice niște sute de euro în plus. Nu partea de curățare face diferența, dar despre prețul lui Max-V și performanța lui într-un video separat. Eu trăiesc de câțiva ani, am trăit, spre exemplu, până recent când am schimbat și eu robotul, cu un robot care avea doar un lidar aici și nu făcea altceva decât să măsoare distanța până la obstacole când se lovea de ele. Robotul acesta însă reușește să facă chestia asta mult mai bine. Nu este la cel mai înalt nivel de precizie și tocmai de aceea este și un pic mai accesibil. Asta este iarăși o chestie pe care trebuie să o iei în calcul. Acestea sunt cele 5 mai importante. Dar acum hai să intrăm un pic în detalii și să înțelegem de ce cred eu că este un deal foarte bun robotul ăsta dacă studiezi absolut toată piața și eu chiar am făcut-o încă o dată. Înainte de orice, trebuie să spunem că Roborock este un fel de Apple al roboților de felul ăsta. Și nu exagerez. Practic, toată competiția se uită la ei. E o competiție acerbă între ei, spre exemplu, cu Dreamy și Ecovacs.
Adică nici măcar nu mai știu cine se mai uită la cei care au introdus categoria asta acum foarte mulți ani. Mai țineți minte Roomba? Apare și prin filme. Roomba nu mai este un competitor, să zicem așa, de prim rang, poate doar la preț. Roborock este un fel de lider de facto. Au cei mai mulți roboți în piață și cele mai bune review-uri de pe toate magazinele online. Ăsta, spre exemplu, l-am verificat pe Amazon și acolo, în Germania, are review-uri de 4,9 din multe sute de review-uri și abia a fost lansat. Așadar, cei de la Roborock au o comunitate destul de mare și odată ce ți-ai luat un Roborock, cel mai probabil următorul va fi tot din familia asta. De ce ar trebui să te uiți la ăsta și nu la alte variante? Pentru că există S8, există Curevo Max, există o grămadă de alternative. Ăsta încă o dată este varianta de buget și cred eu că se potrivește în orice casă. În primul rând, dacă ți-ai făcut mobila pe picioare, ăsta o să intre sub orice, are 9,7 cm înălțime, asta înseamnă că intră sub pat, dar și sub mobilă și este în stare să întrețină o casă destul de mare. Ei spun până la 330 de metri pătrați, n-aș băga mâna în foc, dar chiar și așa se poate ocupa de orice fel de apartament din țara asta, câtă vreme nu ești domnul Țiriac, care are dormitoare de 50 de metri pătrați, din câte am auzit eu. Până să vă spun mai multe despre robot și ce mai știe să facă, trebuie să începem de la piesa cea mai mare. Piesa asta o să dicteze locul unde îl pui în apartamentul ăla foarte mare sau foarte mic. Trebuie să iei în calcul un astfel de spațiu și unitatea asta este importantă din mai multe puncte de vedere. În primul rând, ți-am arătat că are două rezervoare de apă. Ăsta este cel de apă curată de 5 litri. Are apropo și un senzor aici, o mică piesă magnetică care o să te anunțe că nu mai e apă curată acolo. Practic, după ce te-au furat pe tine extraterestri, o să primești un SMS, după 7 săptămâni s-a terminat apa pentru mop. Iar în partea asta la altă, noi deja l-am folosit, avem apă murdară. Pe lângă cei 5 litri de apă curată și 5 de apă murdară, când o să ajungi să o schimbi, nu o să ajungă chiar 5 înapoi, mai este un mini rezervor tampon de 350 de mililitri pe care o să-l folosească efectiv când o să dea cu mopul prin casă. Mai este o mică substanță, un căpăcel de ceva pe care poți să-l pui în apă ca să o ții mai curată, dar în esență curățarea se face doar cu apă curată. Însă, ce se întâmplă după ce vin rolele astea murdărele aici la bază? Păi aici apare o chestie importantă. Aceste docuri care la început doar goleau praful, acum spală și rolele și ți-am mai arătat noi cum vine aici, spre exemplu, și spală rolele și le și usucă. Asta este partea cea mai spectaculoasă. Pur și simplu robotul vine, se parchează, pe aici se face schimbul de apă și apoi rolele sunt spălate și uscate. Mai este o chestie importantă, evident, aici. Ai un sac de vreo 2 litri și jumătate unde o să se strângă praful. Câte vreme nu ai o casă în care ai foarte multe animale de companie sau multe firimituri în mod constant, sacul ăsta o să-ți ajungă și el multe săptămâni, eu aș zice chiar luni, pentru particulele foarte fine. Pe tine ce te interesează este să-l pui la muncă constant și să strângă praful fin de pe pardoseală, indiferent cum arată pardoseala, o să vorbim imediat. La sfârșit, tragi de chestia asta, scoți sacul și îl schimbi. Cei de la Roborock spun că are vreo 2700 ml, deci 2,7 litri, în realitate 2 litri jumate. Spun cei mai mulți care au testat chestia asta și m-am uitat și la cei din străinătate care testează constant roboți ca să văd dacă ne aliniem părerile. Mie mi se pare că are tot ce-i trebuie pentru o casă obișnuită în care nu vei avea doar parchet sau, nu știu, masiv, linoleu sau suprafețe nete în general, ci și mochetă, dar și covoare. Și despre asta o să vorbim acum. O chestie importantă. Tava asta de aici, atât de simplu o scoți și din când în când va trebui să duci cu ea la chiuvetă și să o speli. Chiar dacă își spală rolele și le usucă, în tava asta se va mai strânge un pic de mizerie. Practic o să ajungi să muncești tu pentru robotul tău. Din când în când. Ce tare! Deci aici are o chestie din care trage excesul de apă din bazin, din cuva asta de aici. Aici sunt conectorii pentru încărcare și de aici face schimbul de apă și pe aici curăță praful. Cât de tare! Dacă vrei să intervii și tu manual, poți să vii aici efectiv și să te uiți la acest mic recipient pe care, încă o dată, robotul o să-și-l golească singur în sacul de aici. Ce mă interesează pe mine este și acest filtru foarte mic, dar foarte important, care spune ei că curăță până la 99,9% din praf. În realitate, hai să zicem, dacă se ocupă măcar de 95%, tot este ceva ca să nu întorci praf și particule înapoi în casă după ce ai dat cu aspirator robotic, că tu de fapt vrei să scapi de praf, nu să-l ridici în aer.
O altă chestie interesantă, mie mi se pare că au făcut o chestie bună și cu cable management. Uite, spre exemplu, cum arată stația pe spate. Are pur și simplu un loc unde poți să-ți pui cordonul de alimentare, poți să-l și schimbi, apropo, poți să cumperi alte cabluri de alimentare și poți să-l, dacă ți este prea lung, să-l mai așezi aici sau să-l desfaci. Iarăși, nu pare o chestie foarte sofisticată, dar pentru mine e o chestie utilă, pentru că ai vrea ca un astfel de robot să se potrivească cât mai bine în spațiu și să fie cât mai puțin intruziv. Tocmai de aceea, vă încurajez să vă uitați la electrocasnice în general albe. Albul mi se pare mai puțin intruziv în orice fel de sufragerie sau de bucătărie, cu o singură excepție dacă mobila ta este deja închisă la culoare. Dar în rest, așa alb, simplu, un design minimalist cu chestiile astea care arată așa ca niște, nu știu, ca o piatră sculptată arată chestia asta și un mic LED alb aici care începe să clipească atunci când se face schimbul, când vine el la bază, e mai mult decât ok. Și bazele astea mai evoluează. Spre exemplu, cu această stație, robotul se încarcă cu 30% mai rapid, iar tot ciclul de spălare și de uscare a rolelor durează 15 minute. Așadar, în timpul ăsta se și încarcă și odată ce s-a spălat și și-a golit praful și și-a curățat rolele, se poate întoarce la muncă astfel încât să-și facă treaba bine. O mică diferență între ăsta și versiunile de top este că nu are cea mai mare baterie, dar ei spun că poate să funcționeze câteva ore. Acum depinde și de puterea maximă pe care o aplici. Din experiența noastră, cu o singură baterie este în stare să rezolve orice fel de apartament tipic, că, din păcate, noi nu avem apartamente chiar atât de mari în țara asta. Și acum să trecem la partea cea mai importantă. Cum face curățenie când îl pui la muncă? Pentru partea de curățare, îți spuneam la început că cei de la Roborock vorbesc de 7000 de pascali. Problema care este că chestia o să o folosești doar pe covoare foarte groase sau pe mochetă. În cea mai mare parte a timpului o să folosești o putere mai mică, dar e bine să știi că este acolo. În plus, ai aceste role, din câte am înțeles eu de la cei care au mai testat și alte generații, la primul contact cu un Q-Revo, sunt un pic mai puțin abrazive și se simte că este un cauciuc destul de moale. Așadar, dacă ai o pardoseală destul de prețioasă, s-ar putea să te intereseze și un cauciuc mai moale pe role. Iar această rolă de silicon, destul de soft așa, este responsabilă pentru partea de curățare de pe pardoseală și să mai strângă chestiile destul de mari. Se descurcă inclusiv cu fire de păr, dar din ce am văzut în anumite teste, noi nu avem atât de mult păr pe aici, că nu avem animal de companie. Dacă firele de păr sunt destul de lungi și destul de groase, ajung să se strângă pe rolă. Avantajul este că poți să o desfaci destul de ușor, o scoți, o speli și apoi poți să o pui la loc. Este responsabil inclusiv de parte de mop. Noi, după cum se vede, sunt urmele întâlnirii cu niște gem. A fost ăsta? Și niște ketchup. A durut. Mai avem și această perie. Spre deosebire de anumite generații, spre exemplu, un minus pe care o să-l observ este că unele piese de pe robotul ăsta nu se mișcă, nu pivotează stânga-dreapta. Încă o chestie prin care s-a mai făcut un pic de economie astfel încât să poți să-l iei atât de ieftin, iar rolele acestea sunt diferite față de alte generații pentru că ele se învârt, evident, și vor și vibra atunci când fac curățenie. Sunt în stare să se descurce și cu pete uscate, să zicem de vin sau de cafea, însă dacă pata este făcută din lichide, să zicem așa, destul de multe și abundente, dacă nu ai luat măcar cu un șervețel înainte, există riscul ca aceste role să se încarce și să înceapă să facă dâre în spate. E o problemă pe care au toți roboții cu role rotative de felul ăsta. Te încurajez, dacă vrei să dai cu mopul și ai pete importante pe jos, nu le lăsa doar în seama robotului, că nu are role chiar atât de mari și atunci ele la un moment dat se vor încărca și trebuie să ajungă la stație ca să se curețe și să se întoarcă. Poți să-i dai tu comanda asta și să îl lași pe el să facă toată munca dacă asta îți dorești, dar trebuie să știi că asta este o limitare. Ce m-a interesat însă este că are toți senzorii ăștia pe margine care îi spun când se ajunge la limita unei scări, adică poate să lucreze și la înălțime ca să nu se prăbușească, să nu dea cu capul, însă cu ajutorul tuturor senzorilor, robotul este în stare să detecteze și pe ce suprafață se află, exact cum îmi spuneam, și asta o să-l ajute să ridice rolele pe care le-ai văzut cu până la 10 mm atunci când trece peste covoare. Pe covoare poți să-l pui să tragă mai puternic, după care atunci când vine în zona de parchet și linoleum să scadă puțin puterea și să înceapă și partea de mop. Asta este o chestie importantă, aplicația de la Roborock este destul de intuitivă și o să o butonăm imediat. În rest, pe el, din nou, un design simplu, pe mine mă interesează să fie cât mai slim și să fie aproape invizibil și pe alb mi se pare că reușește să facă chestia asta destul de bine. În rest, dacă nu ai aplicația la îndemână sau nu răspunde la comenzi sau cine știe te grăbești, ai două butoane, un buton de pornire și un buton de trimis la stație.
Dacă ai mai folosit până acum un Roborock, aplicația este cât se poate de familiară, odată ce le-ai adăugat și le-ai legat la Wi-Fi, robotul poate fi controlat de oriunde și o să îi vezi statusul aici, văd cât mai are în baterie și poți să-i fac câteva setări rapide, spre exemplu recunoașterea casei sau un meniu rapid după masă. Dacă vrei să dai repede cu mopul prin bucătărie, poți să-i setezi efectiv o zonă unde să facă o aspirare, poate și un mop în aceeași zonă de fiecare dată la o singură apăsare de buton. Însă tot meniul îl poți accesa apăsând pur și simplu pe Enter și ai intrat aici și poți să vezi tot ce are în memorie. Prima dată partea de hartă și aici avem mai multe zone. Noi am lucrat și în bucătărie, am lucrat și în redacție. Cam așa arată zona pe care ai recunoscut-o. Dincolo de partea de mapare automată pe care o face, tu poți să setezi camere, poți să setezi zone în acele camere și apoi poți să faci tot felul de rutine și ce mi-a mai plăcut este că, spre exemplu, când editezi harta, poți să adaugi inclusiv furniture, poți să adaugi, spre exemplu, un pat într-una din încăperi, astfel încât să fie și ție ușor de recunoscut. Eu o să văd un obstacol, locurile unde nu poate să intre, dar tu poți să-ți refaci harta întregii case cu obiectele astea de aici. Important este să ai acces doar tu la harta asta din cloud și ai înțeles ce o să zic. Uite, are inclusiv Cat Tower sau Floor Mirror. Are o grămadă de obiecte tipice din orice gospodărie, astfel încât să ți le poți adăuga în aplicație și să, încă o dată, harta să fie cât mai aproape de realitate. Dar poți să-i pui și zone unde să nu se ducă și poți să-i dai și secvențe. Și la partea de secvențe poți să lași să-și facă o mapare smart sau poți să-i spui tu, aici vreau mop, aici vreau doar aspirator, aici vreau aspirator mai puternic, iarăși este o chestie foarte utilă. Uite, spre exemplu, o chestie, noi avem 2 niveluri aici și ne lasă să facem pe mai multe niveluri harta. Din nou, poate să o facă prin recunoaștere automată cu ajutorul aplicației. Practic, robotul mapează și se întâmplă apoi în interiorul aplicației maparea sau poți să o faci tu manual. Chestiile cele mai importante în interiorul aplicației pe care trebuie să le ții minte, odată dacă îi dai full, el o să facă automat vac and mop. Asta înseamnă și aspirare, dar și mop. Recomandarea mea este totuși să începi să intri, pentru că sunt 10 de moduri combinate în care poți să-l setezi. Setezi odată bine chestia asta de la început și după aceea nu te mai stresezi. Ai acest smart plan în care își face totul pe automat, dar poți să le faci tu manual. Spre exemplu, cât de puternică să fie sucțiunea, adică să fie în modul acesta quiet sau balanced, sau poți să te duci până la max, iar acest max pe mochetă este cel la care vei putea obține acea putere maximă despre care am vorbit puțin mai devreme. Apoi, cât de multă apă să tragă pe o suprafață netedă, cred că poți să o lași pe minim și de câte ori să facă ciclurile de curățenie. Dacă tu vrei o curățare mai intensă, poți să-i dai să facă de 2 ori și iarăși o chestie importantă este cum să fie ruta, cum să meargă pe traseu. Poți să lași să meargă cu eficiență mai mare, un fast cleaning, sau poți să îi spui să respecte un anumit pattern, mai ales, să zicem, dacă ai parchet din lemn masiv și vrei să aspire și să dea cu mopul pe fibră, astfel încât să nu apară dâre perpendiculare. Fiecare cum dorește, iar aici, încă o dată, poți să faci secvențe în care spuneam, dacă vrei pe mochetă să treacă de 2 ori, dacă vrei în bucătărie să dea și cu aspiratorul și cu mopul și așa mai departe, aici poți să-ți faci secvențele astea. La partea de vac and mop, asta este partea combinată în care le poate face pe amândouă la aceeași trecere, pentru că în fața aspiră și în spate dă cu mopul, sau poți să-i dai să facă doar mop, în care ai setările doar de mop și din nou, aici am 4 setări de pattern, cât de des să se ducă. High intensity mopping, iar cel mai intens este în deep plus mode, robotul se va mișca mai, să zicem așa, mai încet, dar o să facă și mai puțin zgomot. Asta este un avantaj. Mergând mai încet, dacă ai chestii mai pete, mai, să zicem așa, mai încăpățânate, le poate curăța mai bine, pentru că va sta cu mai multă umiditate pe ele și le va desprinde, să zicem. Din nou, strategii, fiecare trebuie să-și testeze în gospodărie, să vadă cum îi se potrivește. Dar dacă nu-ți convine nivelul de umiditate pe care îl dă, poți să-i dai high, va veni mai repede, mai des la stație pentru a schimba apa, dar va da mult mai multă apă, poate vrei tu să faci curățare cu mai multă apă, mai inclusiv un mod aici în care poți să-i dai pe custom sau gentle. Din nou, dacă ai o pardoseală pe care nu vrei să ajungă prea multă apă, dar ai vrea să dai cu mopul, încă o dată, poate este un parchet dintr-un lemn mai sensibil, poți să faci chestia asta aici sau poți să faci o dată sau de 2 ori. Apoi, partea separată de aspirator cu toate puterile și Max Plus este cea pe care vei avea cea mai mare putere și unde va fi și cel mai zgomotos și va veni mai des la încărcare. Dar
Dacă tu nu ești acasă când se întâmplă chestia asta, n-ar trebui să te streseze și de la 330 de metri pătrați, chiar dacă cobori la 70, tot înseamnă că ești bogat. Dacă tu ai 70 de metri de apartament într-un oraș mare, la Cluj să zicem, nu cred că te deranjează dacă îl dai pe putere maximă, pe Max Plus. Dar din nou, nu știu dacă ai nevoie de această putere maximă, este doar o chestie de marketing, e bine că ai 7000 de pascal, nu știu încă o dată cui îi trebuie, pentru că după aceea poți să-i dai și aici să facă de 2 ori dacă vrei și să schimbe și ruta și să faci secvențe. Cred că ai prins deja ideea. Asta este partea cea mai bună a acestei aplicații. Ai toate setările astea și după cum le-ai auzit, bingă-ne și răspunde instant când îi dau fiecare comandă prin Wi-Fi. Aici pot să văd unde este, pot să văd statusul și la partea de dock mai am și aici setări, spre exemplu. Când dă cu mopul, la câte minute să vină la bază? I-am dat să vină la câte 15 minute. Dă cu mopul 15 minute, vine, spală rolele, stă 15, până le usucă, durează 15 minute, după care iar pleacă. Apoi, dustbin auto-empty, cât de des să golească partea de sac. Din punctul meu de vedere, de fiecare dată când vine la bază, poate să facă chestia asta. Poți să o lași pe balance și o să-și o facă singur, sau poți să-i dai puțin mai des. Nu îi afectează prea mult nici puterea de sucțiune, pentru că un robot de genul ăsta nu trage exagerat de multă mizerie, lucrând foarte des, ia câte puțin în fiecare zi. Apoi, cât să dureze un ciclu de curățare, eu nu cred că contează atât de mult un ciclu maxim. El spune că până la 4 ore, exact cum îți spuneam, dar mai degrabă îi dai ciclu maxim și se duce la stație și se încarcă câte ori are el nevoie. Iarăși, empty mode, își face golirea automat, partea de spălare pe automat. Nu mi-aș bate capul foarte tare în setările de dock care merg pe automat. Singurul lucru pe care l-aș face ar fi să nu aștept să treacă cele 7 săptămâni până intervin la sac, să verific dacă s-a adunat ceva în sacul ăla suficient cât să trebuiască schimbat sau să împrospătez apa. Apa stătută, la un moment dat o să prindă miros. Este încapsulată, nu o să miroasă în afară. Dar din nou, e o decizie pentru fiecare în parte, pentru că cam așa arată după ce ne-am jucat noi cu el și am curățat și ketchup și chestii de felul ăsta. Nu e multă apă murdară, dar nu mi-am mult să fac chestia asta. Fac așa, mă duc și spăl acest container. Adică trebuie să fii un om foarte ocupat sau foarte comod ca să lași să umple ăsta cu apă murdară când ai la dispoziție 5 litri. Și apropo, asta e una dintre diferențele importante față de alte modele din piață, pentru că cei de la Roborock au pus pe acest QRev-OS niște rezervoare destul de generoase, deși i-au tăiat un pic la putere, un pic la baterie și la un pic de partea de senzoristică. Nu m-aș lungi mai mult. Cam asta este experiența noastră de utilizare cu el încă o dată. Pe suprafețe lucioase, inclusiv cu ketchup și cu chestii mai încăpățânate, așadar se descurcă și într-o bucătărie destul de murdărică. Dacă ai copil prin casă sau animal de companie, o să descurce bine, cu minusurile acestea de întreținere pe care ți le-am arătat, că trebuie să mai intervii și tu, dar în rest, dacă ai o casă cu mochetă sau parchet, nu ai animal de companie și ai doar praful obișnuit dintr-un oraș sau de oriunde deschizi ferestrele, eu cred că se va descurca foarte bine și dincolo de cele 7 săptămâni. Cele 7 săptămâni sunt încă o dată orientative, dar este mare lucru că ai pe cineva care să-ți ia undeva, estimez eu, la peste 90% din munca de curățare a pardoselilor. Nu o să o facă niciodată 100%, are mici probleme în anumite locuri mai înghesuite, să zicem, unde să se orienteze. Tocmai de aceea versiunile superioare au senzori suplimentari. Dacă ai o casă foarte complicată, se va descurca și el, dar un pic mai greu, însă roboții de astăzi sunt la an lumină față de ce am testat eu în ultimii ani. Acum, să găsești la un astfel de preț, și o să-ți las un link în descriere pentru acest produs când se listează la noi ca să vezi prețul oficial, mie mi se pare că este un best buy, este un shut up and take my money, adică eu mi-am luat recent un robot la un preț similar, fără docking station și deja a venit ceva cu performanțe similare, dar și cu docking station pentru partea de spălare. Ce mă preocupă pe mine este că încep să văd tot mai puțini roboți fără docking station. Încă o dată, dacă n-ai prea multă mizerie și vrei doar să dai cu aspiratorul și cu mopul din când în când și nu te deranjează să te apleci odată atunci când faci operațiunea asta în ziua respectivă și ai vrea poate ceva mai ieftin, încep să dispară roboții fără docking station și asta... Nu știu, e o chestie, oare aș vrea să știu dacă pe voi vă interesează. Ați vrea roboți buni fără docking station? Eu, spre exemplu, m-am uitat la un Roborock S8, care este un mega bestseller de la cei de la Roborock. Cum vi se par roboții ăștia? Și sunt tare curios. Vreți cu docking station sau vreți fără docking station ca să nu vă puneți mai măgăoaia în casă? Fiecare pe banii lui, pe spațiul lui și pe nevoile lui.
Dar cam atât pentru astăzi. Acesta este Roborock QRevo S. Dacă ți-a plăcut, dă un like, un share să vadă și un prieten care poate caută un astfel de robot și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Încă o dată în descriere ai link către pagina produsului ca să vezi de unde poți să-l cumperi și trebuie să menționez la final, am fost sponsorizați de cei care importă Roborock pentru a vă pune linkul din descriere, dar nu ne-au spus ce să vă spunem. Testăm roboți de ani de zile, ne face mare plăcere și ne alegem și noi de pe urma acestor review-uri. Tocmai de aceea mai așteptăm și alți roboți aici în teste și pe care o să-i mai vezi aici pe canal. Dar până data viitoare, să vă fie numai bine!